Au căzut copaci jos și mașinile nu pot circula din cauza asta. Copașii ăștia e pericol că poate scade. Vedeți cum e copacul, s-a uicat peste mașină? Am vedeți? Se vede, da? Șecte. Au căzut un copac uriaș direct peste două mașini. Ori au chemat poliția ca să vadă și... Oho!